Vorbim foarte des despre demineralizarea dinților, un factor care afectează destul de mult sănătatea acestora. Totuși, ce înseamnă demineralizarea și ce persoane sunt afectate? De asemenea, de ce este foarte importantă florizarea dentară în cazul copiilor, mai ales până la vârsta de 14 ani? Răspunsurile la aceste întrebări în materialul următor. Fluorul este o substanță naturală ce ajută la remineralizarea smalțului dentar. Când consumăm alimente acide sau băuturi acide, calciul și fosforul din dinți se poate dezintegra. Astfel, fluorul ajută la refacerea dintelui într-un mod natural. Fluorul se administrează sub forma unor suplimente alimentare, o avem și în pasta dentară, se administrează pe perioada dentiției, formării dentiției și mai există și în ape, doar că la noi în România încă nu se face așa. Nu avem momentan în apă fluor. În Australia, în SUA, apa conține mult fluor. Fluoroza dentară se previne prin discuția cu medicul pedodont. Ca să știm, luăm suplimente, nu luăm suplimente, câtă cantitate de fluor trebuie să conțină pasta pe care o folosim acasă. Sub 2 ani nu se dă fluor, nu se folosește pasta cu fluor, iar peste vârsta aceasta se folosesc paste care au o anumită cantitate potrivită pentru copilași. Demineralizările, cum spune și denumirea, demineralizare, înseamnă pierderea mineralelor din dinte, din structura dentară, în special a calciului, fosforului, fluorului, care conferă rezistență smalțului, elementele care conferă. În același timp putem vorbi și despre remineralizare. Când are loc o demineralizare, se întâmplă și o remineralizare. Demineralizarea se produce în timpul meselor, datorită atacului acid al alimentelor, iar în perioada dintre mese are loc procesul de remineralizare, la care contribuie saliva. Ceea ce este foarte important este să lăsăm timp dintelui între mese să se remineralizeze. Da? Adică nu trebuie să consumăm alimente din oră în oră, deci foarte frecvent. Copilul nu trebuie să stea în fiecare moment cu ceva în guriță, cu biscuite, cu un Stix, cu acadean, mă rog, și alte. Da? Pentru că atunci dintele nu are timp să se remineralizeze. Saliva este cea care ajută la remineralizare prin componenții săi. Cam aceasta este problema cu demineralizarea dinților. Demineralizările sunt prezente atât pe dinții de lapte cât și pe dinții permanenți. Într-o fază incipientă apar ca niște pete alb-cretoase, insesizabile pentru părinte. Ele se pot observa doar în cabinetul stomatologic, după ce facem un periaj al dinților și îl uscăm foarte bine. Descoperindu-le într-o fază incipientă, noi avem mijloacele necesare și tratamentele necesare, plus aplicăm tratamente adecvate fiecărui copil în parte de remineralizare a smalțului. Și atunci oprim aceste demineralizări din evoluție, ca să nu evolueze spre carii dentare. Am ajuns la final. Ne găsiți și pe pagina de Facebook a emisiunii La Dentist cu Dr. Leahu, dar și pe site-ul drleahu.ro. Vă aștept și săptămâna viitoare cu noi subiecte. Și nu uitați, în spatele fiecărui zâmbet frumos se află un dentist bun.